Când Ferit și familia sa se întorc acasă după logodnă, află că Yaman a fost implicat într-un accident de mașină și se află internat în spital. Fără să stea pe gânduri, Adnan, Sinan și Ferit pornesc imediat spre spital. După ce își revine și își recapătă cunoștința, Yaman este întrebat de către medici și de familie dacă a reușit să vadă persoana care a provocat accidentul. Cu toate acestea, el alege să păstreze tăcerea și nu dezvăluie nimănui faptul că betul l-a lovit intenționat cu mașina. A doua zi, Aisha este chemată de Azade la conac, pentru a începe pregătirile de nuntă. În același timp, Azade îi adresează un avertisment, spunându-i că speră să nu ajungă să regrete faptul că a primit-o în conac și o atenționează să nu creadă că, odată căsătorită, va putea să-și părăsească soțul ori de câte ori ceva nu îi va conveni. Relația dintre Adnan și Azade ajunge la un punct fără întoarcere și cei doi divorțează.